Salut! Numele meu este Alex și vă prezint astăzi husa, coperta, carcasa de protecție pentru Kindle Paperwhite de la Armel. Aceasta vine însoțită de un stylus capacitiv și o folie de protecție pe care am dat-o jos imediat după aplicare datorită faptului că reflectă lumina. Interiorul husei este de microfibră, exteriorul este din piele. Avem și un suport de siguranță pentru cititul în timpul deplasării sau pentru a nu scăpa din greșeală dispozitivul din mână. De asemenea, avem suport de închidere magnetică, recunoscut de Kindle, acesta acționând dispozitivul pentru intrare și ieșire din standby, foarte util, eliminând necesitatea apăsării butonului de pe Kindle. Să vedem cum se potrivește. Se introduce prima dată în partea dreaptă, iar apoi se apasă în partea stângă. Se potrivește perfect, fără să zgârie dispozitivul. De asemenea, avem accesibil portul USB și butonul de pe Kindle. Datorită faptului că în partea stângă avem o porțiune mare liberă, va fi foarte ușoară și scoaterea dispozitivului din husă. Din păcate, coperta este puțin flexibilă, acest lucru ducând la zgârierea în timp a tablei din zona de prindere magnetică. Această husă este disponibilă pe Amazon începând de la $12 și este o metodă bună de a proteja e-book reader-ul dumneavoastră Kindle Paperwhite. Să vedem cât de ușor se scoate Kindle din aceasta. Este foarte bine faptul că nu lasă urme pe Kindle. Până data viitoare, toate cele bune!